la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre iubirea de sine. Vorbim despre iubirea de sine în contextul în care de foarte multe ori aud să mă iubesc pe mine și cum se face asta? Nu știu, n-am făcut-o niciodată. Da, poate suna un pic de speriat în momentul în care vorbim despre iubirea de sine, în contextul acesta al societății în care peste tot sunt furnizate informații despre narcisism, care teoretic ar fi supremul iubirii de sine. După cum am precizat în mai multe ediții și voi preciza de fiecare dată pentru că acesta este adevărul, narcisicul nu se iubește pe el, deși crede că se iubește pe el și comportamentul lui egoist îi face pe ceilalți să creadă că el se iubește. Însă, atunci când vorbim despre iubirea de sine, nu avem în vedere egoismul și lipsa empatiei. Când vorbim despre vindecare, pentru că de foarte multe ori am fost întrebată care sunt pașii prin care poți să te vindeci, ce exerciții trebuie să faci. Deși trăim într-o societate de consum care este cumva contaminată de a obține totul repede și dacă se poate trebuie să avem niște instrucțiuni scrise cu liniuță de la capăt, astăzi faci pasul 1, mâine faci pasul 2, în ceea ce ține de oameni, de emoții, de percepția propriei persoane, de construirea eului, a sinelui, a identității. Când vorbim despre o viață calitativă, nu avem etichete, nu avem instrucțiuni de folosire, nu avem liste cu liniuță de la capăt. Pentru că vindecarea, orice vindecare, presupune, pe de o parte, să dai drumul, pe de altă parte, să te iubești. Ca atare, vindecarea presupune și se face doar prin iubire de sine. Există foarte multe articole, podcasturi, discuții, dezbateri vis-a-vis de ce înseamnă iubirea de sine. Și mulți, foarte mulți, au preferat să facă niște indicatori, niște criterii. Și e bine, pentru că în mare parte avem nevoie de o idee generală privind ce înseamnă iubirea de sine. Deși este un concept foarte larg, foarte amplu și foarte profund. Dar din ce am observat eu, rare ori în abordarea iubirii de sine sunt atinse exact punctele care ar trebui să fie atinse și chiar dacă sunt atinse, nu sunt atinse toate. Iubirea de sine înseamnă, în primul rând, să nu te critici, să nu te umilești, să nu te jignești, să nu lași pe ceilalți să te jignească. Ca să se întâmple acest lucru, este nevoie să pui limite. Ca să poți să pui limite, trebuie să știi cine ești, să știi ce este normal și ce este intruziv, ce este abuziv. Pun o limită unde? Pentru că limitele sunt personalizate. Fiecare om este diferit. Fiecare om permite și se simte confortabil cu mai multe sau mai puține din același lucru. Mai multă iubire, mai puțină iubire, mai multă atingere, mai puțină atingere, mai mult confort, mai puțin confort, mai multă muncă, mai puțină muncă. Iubirea de sine înseamnă, așa cum știu să iubesc pe ceilalți, să mă iubesc prima dată pe mine.
În mod real, nu putem iubi pe cineva cu adevărat decât dacă prima dată ne iubim pe noi. Să ne iubim pe noi presupune să avem grijă de noi. Presupune să avem toleranță și răbdare, să avem înțelegere. Presupune să ne protejăm, să ne mângâiem emoțiile, să ne mângâiem grijile și temerile. Presupune ca atunci când ne simțim expuși sau vulnerabili, să creăm o zonă de protecție în care să nu ajungem să fim răniți. Să mă iubesc pe mine nu înseamnă să stau în spatele unui zid și să nu permit nimănui să ajungă la mine. Ba da, să mă iubesc pe mine nu înseamnă să îmi imaginez că niciodată nu o să fiu rănită sau dezamăgită de cineva. Se poate întâmpla și acest lucru dacă sunt naivă sau chiar am nimerit un psihopat realmente. Da, mi se poate întâmpla. Pentru că suntem oameni. Pentru că scopul nostru nu este să ducem luptele și muncile pe care le duc psihopații. Să pot să mă vindec presupune să am de ce să mă vindec. Presupune să existe o rană. Tot ceea ce vine din afară către noi și lumina soarelui și vântul care bate, temperatura aerului, ploaia, oamenii, casa, serviciul, relațiile, copiii, școala, totul, absolut totul ce vine ca informație de la ceilalți către noi, din mediu către noi, totul este interpretat. Iar această interpretare este extrem de subiectivă. Tocmai de aceea, pentru un om, o replică sau un gest al unui alt om poate fi amenințător, amuzant, banal și neinteresant sau o dovadă de iubire, încredere, afecțiune sau un trigger de enervare. E adevărat că există niște reguli generale, sociale în relații care fac diferența între gesturile amenințătoare și gesturile de iubire, de exemplu. Adică avem repere, avem valori. Însă, această interpretare subiectivă despre care vorbeam mai devreme ne poate influența percepția asupra lumii, asupra vieții și totodată asupra propriei persoane. Dacă am un istoric de abuz în viața mea, un istoric de neiubire, îmi va fi greu să identific gesturile de iubire din partea celorlalți și mai degrabă voi avea tendința să interpretez greșit anumite comportamente doar politicoase ca fiind gesturi de afecțiune și iubire. În această idee este extrem de important mai întâi să ne evaluăm propria subiectivitate. Veți spune, cum pot eu, o persoană, să-mi evaluez propria mea subiectivitate? Păi există posibilitatea ori prin contactul cu un specialist care are o părere obiectivă din exterior, ori pur și simplu întrebând și pe ceilalți vis-a-vis de aceleași situații, ei ce simt și ce cred. Există vorba asta din bătrâni care zice câte bordei atâtea obicei. Adică fiecare om pe care le veți întreba va avea o părere diferită sau emoții diferite. Însă este imposibil să nu existe o notă comună. Așa mai pot să-mi fac o autoevaluare la un nivel cât se poate de simplist, fără părerea obiectivă a unui specialist. Pentru că ceea ce vreau să ating și să atrag atenția vis-a-vis de subiectivitate este că de multe ori, cum
Toate traumele se nasc în copilăria noastră. În copilăria noastră, ceea ce ne se întâmplă este perceput subiectiv. Așa este normal să fie. Ca atare, uneori interpretăm ca dureroase anumite situații care nu sunt dureroase. Și le interpretăm pentru că atât am putut, pentru că n-am avut informații suficiente, pentru că nu ni s-a explicat, nu ni s-a spus. Pentru că ne-a durut în acel moment și poate am avut dreptate să ne doară în acel moment și nu am avut o repoziționare sau o clarificare a situației și în niciun caz nu am avut posibilitatea să recuperăm acea suferință. Adică n-am avut consolare. Ca atare, aceste evenimente dureroase provoacă un stres, o reacție de frică, care este diferită de frica senzorială care se trăiește în corp, ci este o frică psihică, emoțională, care se trăiește insesizabil. Ajung să evit sau ajung să am prejudecăți sau ajung să etichetez numai din dorința de a controla de dinainte să ajungă la mine ca nu cumva să mă doară din nou. Spun și enumer aceste lucruri pentru că avem în vedere că în fiecare dintre noi există un copil care a fost rănit la un moment dat. Iar toate aceste răni, mai mari sau mai mici, rămân acolo. Rămân acolo, se adună, fixează anumite comportamente și anumite perspective. Fixează ideea, de exemplu, că nu merit iubirea. Fixează ideea că dacă petreci mai mult timp cu cineva și dacă lucrurile se avansează, ne apropiem emoțional unul față de celălalt, o să se întâmple ceva rău. Sau dacă iubești prea mult pe cineva, sigur o să te părăsească. Toate aceste prejudecăți pot fi mituri familiale care au fost transmise tot de la niște copii care au suferit și au devenit adulți și au transmis mai departe, ori din propria noastră experiență de viață, din propria noastră filtrare a realității. Toate aceste dureri, ca să putem să ne vindecăm, ca să putem să ne iubim pe noi, trebuie să le dăm deoparte. Dar nu le dăm deoparte în ideea în care în dulapul cu scheleți am un sertar încuiat, pus în raftul din spate, care este plin cu durerile mele, dar le-am pus deoparte și am închis ușa. Nu contează că sertarul se zgâlție și scheleții dansează. Eu am închis sertarul și îl țin bine acolo. Nu. Să le lăsăm deoparte presupune să ne eliberăm de ele. Adică să nu mai continuăm să ne trăim viața în suferință, să nu mai alegem pentru noi ca frica și durerea să ne conducă viața, să ne conducă felul în care trăim, relațiile pe care le avem, să nu ne mai împiedice să avem încredere. Pentru că prima dată, înainte de toți oamenii, trebuie să avem încredere în noi. Și ca să am încredere în mine, înseamnă că trebuie să mă bazez pe mine. Trebuie să știu ce pot, ce vreau, ce nu-mi place, ce mă sperie, ce mă face să sufăr, ce-mi doresc, ce visez. Toate lucrurile acestea trebuie să le știu. Cât pot să fac din ele, cât aleg să fac din ele, cât vreau să fac din ele, să le păstrez și cât vreau să dau la o parte, cât fac parte din ceilalți și cât fac parte din mine, cât de mult sunt ale celorlalți și cât sunt ale mele. Pentru că
Poate să mă sperie ceva doar din poveștile celorlalți. N-am trăit experiența aia, dar mă gândesc că trebuie să fie urâtă tare de toată lumea, e speriată și a suferit. Sau pot să aleg să-mi trăiesc propriile mele experiențe, desigur, nu în necunoștință de cauză și nu în mod inconștient. Nu mă arunc cu capul înainte să trăiesc toate experiențele doar ca să aflu ce-mi place și ce nu-mi place. Nu. Dar în interiorul meu există o voce care îmi spune ce-mi place, ce nu-mi place. Lucrurile care îmi plac le explorez, lucrurile care nu-mi plac le verific. De asemenea, trebuie să verific dacă mintea cu inima sunt armonioase. Pentru că multe dintre lucrurile pe care le cred despre mine sunt doar în minte. Nu le simt și pentru că nu le simt, nu ajung să se concretizeze, doar le gândesc, dar nu le pun în acțiune. Să mă iubesc pe mine înseamnă să mă cunosc prima dată. Să știu cine sunt, să știu care au fost durerile mele, să-mi recunosc durerile, să le accept și să le las să plece. Este mult mai confortabil să nu facem asta, nu-i așa? Este mult mai confortabil să știu despre mine că am pățit ceva care m-a durut foarte tare și care acum mă face să mă protejez, că mă gândesc că durerea aia și neputința pe care am avut-o atunci m-a creat pe mine ca om și m-a făcut atât de puternic cât sunt astăzi. Și nu vreau să renunț la asta. Asta înseamnă să las durerea și frica să decide pentru mine. Înseamnă să mă persecut, nu să mă iubesc. Lucrurile care ni se întâmplă sunt o șansă ca noi să ne trezim la realitate. Lucrurile care ne dor sunt un semnal de trezire, ca alarma de dimineață care ne spune: hei, ai visat prea mult, trezește-te. Doar realitatea ne salvează. Și numai în realitate noi ne putem iubi. Putem să ne iubim simțind compasiune față de noi. Putem să ne iubim dându-ne voie, voce interioare, să vorbească și să ne spună ce ne place. Ne place să-i vedem pe ceilalți fericiți. Ne place să fim în legătură cu ceilalți. Ne place să oferim. Ne place o activitate sau alta, să fim mai dinamici, mai pasivi, să fim mai iubăreți sau mai distanți, să gândim mai mult, să simțim mai mult. Trebuie să le cunoaștem, trebuie să le dăm voie să existe, trebuie să le dăm voie să ne reprezinte, pentru că ăștia suntem. Și atâta timp cât nu ne iubim așa cum suntem, nu avem șanse la o iubire reală. De ce m-ar iubi altcineva dacă eu pe mine nu mă iubesc? Pentru ce? Pentru nesiguranța mea? Sigur, o să găsesc pe cineva care se oferă voluntar să fie părintele meu. Pentru furia mea, o să găsesc voluntar pe cineva care să se ofere să fie, nu știu, poate sacul meu de box. Pentru dorința mea de a oferi, o să găsesc cu siguranță mai mulți psihopați disponibili să primească. Dar, pentru ce merit să fiu iubit sau iubită? Dacă mă iubesc pe mine, voi merita să fiu iubit. Pentru că atât timp cât mă iubesc, îmi învăț limitele și voi fi capabil să pot să respect limitele celuilalt.
voi fi capabil să înțeleg trăirile, voi fi capabil să înțeleg nevoia de susținere, nevoia de spațiu. Nu voi considera amenințător faptul că nu petrecem fiecare secundă împreună și că nu îmi spune tot ce are prin toate cotloanele minții sale, pentru că nu este nevoie. Iubirea înseamnă încredere, înseamnă bonding, conexiune, înseamnă apartenență, dar nu obsesie și dependență. Neiubindu-ne pe noi, aducem neiubirea în viața noastră. Iar neiubirea nu este decât o altă sursă de suferință. Ca atare, vedeți, până la urmă, toată alegerea este între vrem să fim iubiți sau vrem să suferim. Vrem să rămânem victime sau vrem să dăm drumul la a fi victimă, să dăm drumul la neputință și la furie. Pentru că a nu fi victimă nu înseamnă să devii agresor. Un agresor este o victimă activă, o victimă însetată de răzbunare, dar este tot o victimă. Să mă vindec presupune să mă iubesc, să mă iubesc presupune să dau drumul. Să dau drumul la tot ce mă ține pe loc. Să dau drumul suferinței trecute, care nu mai este în prezent, nu mai are cauză, nu mai are obiect, este amintirea durerii. Presupune să dau drumul furiei. Presupune să dau drumul nedreptății. Și mai ales să dau drumul fricii. Pentru că durerea creează frică și avem tendința să credem și să ne ținem foarte tare de convingerea asta că frica ne protejează. Dacă trăim printre urși și lupi, da. Dar dacă trăim printre oameni, mai ales în societatea noastră în care avem dreptul să ne alegem ce fel de viață trăim, avem dreptul și responsabilitatea să alegem să nu suferim. Se poate, chiar se poate. Știu, pare o iluzie, pare prea bun să fie adevărat, pare ca un slogan de reclame, dar nu e o reclamă. Este adevărul, este realitate. Lucrul ăsta se întâmplă. E adevărat, fiecare are ritmul lui. E adevărat că fiecare are propriul său proces de a învăța să se iubească pe sine. Însă, așa cum am fost capabili să învățăm să ne fie frică, așa cum am fost capabili să învățăm să trăim cu durerea, avem atât de multă putere de a trăi cu iubirea și avem atât de multă putere de a învăța să avem și încredere. Încredere în noi, prima dată, ca să putem să trăim și să ne dăm seama din toți ceilalți din exterior în care merită și pot să am încredere și în care nu. Nu mai suntem vulnerabili la orice șoaptă dulce și tentativă de însiropat menită să manipuleze. Abia când ne iubim pe noi, nu mai suntem vulnerabili. Abia când iubim realmente, cu adevărat, pe noi și pe ceilalți, nu mai suntem deloc vulnerabili. Nu ni se mai poate face rău, pentru că suntem în realitate. Și cele mai mari resurse de pe lumea aceasta care pot vindeca, aduce echilibru și armonia sunt iubirea și încrederea. Mă cunosc pe mine, am încredere în mine, mă iubesc, abia atunci sunt puternic. Nu atât timp cât fug,
de frica mea, de durerea mea, de grijile mele, poate? Nu. Puternic, cu adevărat. Sunt doar în iubire. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.